Astăzi e ultima zi de McDonald's cât face cinste la băieți. Cu chipteluțe. Am luat chipteluțe de la Cora. Și mănânc prânz. Nebunii de căcat zicea că nu vrea să fie violent. Nu vrea să îi se reproșeze nimic. Nu vrea să fie judecat. Păi dacă judecă cu judecata lor așa cum judecă. Și condamnă. Hărțuiește. Bate. S-a ajuns și la crimă. S-a întâmplat o crimă. Ce pula m-a făcut-o? Nu vrea să fie judecat. Ei au impresie că dacă scrie acolo handicap grau de 2 sau 3 sau 1, bă, odată ce te-a plâns banca de la care ești bani să semnezi un an, că s-au îngălbenit în aia, sau lip, din 10 negri mititei, pula mea să iei, s-a făcut alb, ca Michael Jackson, la negru s-a făcut alb. Am văzut că ai doi la semnătură, înseamnă că ai oarece discernământ. Se vede că ai un discernământ. Odată ce eu am fost ostracizat, eliminat din toate grupurile de voi că voi votați, am notat pe care îți judecați. Nu vă place la băiat. Dar problema e că băiatul n-a profitat de nimic acolo. Eu nu m-am dus la mână, știi, cu care lui. Niciodată. Nu l-am văzut pe meșterul Manole. N-am văzut pe Ana care venea șoare de Dumnezeu și Dumnezeu. Înseamnă că judecați. Ia hai să vă zic eu o chestie. Vă sunteți nebuni de căcat. Unii are pile mari. V-am văzut pe centru, acolo locuiți. Deci sunteți din familii bune, dar voi ați și nebuni. Eu la un moment dat nu mai eram primit în frie în trance. Dar nu eram primit. Primea ordine de la nebun de căcat. Librăria aia de la Cupula mea o cheamă, de lângă Dallas. Ia lui șeful. S-a supărat șeful și am zis, dă-mi pe șeful la telefon să vorbim șeful șef. Că vreau și eu să văd niște cărți, să citesc și eu de premieră, să văd ce mai e pe aici. Încă nu aveți voie așa în papuci. Păi e primăvară, bă. Merg în papuci. N-ai văzut în papuci? Ce? Prima oară? Ce? Mă vezi la Bacopia, acolo? Scrie la librăria ta, vă rog, intrați cu costum și cravată. Nu scria. Știu că șeful ăla e nebun de căcat. Am mai intrat vreodată acolo? Nu. Nici la pizza de la imediat mai intrat. De ce aia este militeană? Și pe asta a venit. Și trebuie să mă dea în judecată acum. Că nu pot să amenda. Statul român. Și o să aflăm cum o chemă populația.
prostă. A venit să vadă cum îmi dă la palme, ca școlar, polițistul. Avea o mielușe, cred că era Sfântul Nicolae. Și-a dat și el telefon la centru. Vrea să cheme salvarea să ne întâlneze la noi. Bă, să schizofreni. Poate am greșit, poate am înviat-o. Nu mai merg cu aminte, eram băiat. Dar eu nu cred că am înviat-o. I-am întrebat cine e patrona la mantocăria asta. E niște mantocăria. Dar îți dai seama ce pili are să fie tocmai la universitate. Și are și reviste străine. Care băiatul ăștia pe de rost. Știam original. E foforancă sarcutist. Deci dacă vă știți la Imedia să știți că dați de sarcutist. Dacă nu s-ar futiți cu ea, luați bătaie de la miliție. Face fața reclamatirea, știi, în procesul meu verbal, zice că am deranjat ordinea publică. Publicul era format doar dintr-o pizdă. Dar n-a scris nimic la pizdă. Deci amenda nu e valabilă. E ca și cum am deranjat ordinea publică. Ce am făcut? Păi trebuie specificat ce am făcut. Când am deranjat ordinea publică. Deci polițiștii era atât de terifiați când a dat telefon la centru, că a venit telefon. Aoleu, cine e băiatul? Păi nu știm cine e. Și atunci s-a căcat țără pe ei. Nici nu mai știa cum să facă, se întreba unul pe altul. Cum să scrie procesul verbal. Oricum ăla e nul. Dar pizda, acum trebuie să mă dea în proces civil. Acum e vacanță judecătorească, dar da de pizda de la Imedia. Păcat de Imedia, că eu îi vreau mișto, dar mai e altă Imedie și mă duc la Imedia e altă. Da, să-mi bag pula în pizda ta, cu toate că ai o populanță tânără și trebuie să care am vorbit frumos. Să-mi bag pula în găoaza ta, că eu fac părul câte puțin cur. Și ești puțin curistă. Ești curistă, frate, nu ești securistă, ești curistă. Ești curistă! Educi oameni. Ia zi, fofolanca ta cu cuvânt copil. Tot așa deștept ca tine, care de fapt, eu când am pus întrebări, tu nici măcar nu știi să ai în librărie. Mai capul ăsta acolo, cu o fată cinste, poate o veni un macro cu bani să-mi dea și mie 1 milion să știi pula. Cam atâta. M-am mai auzit pe un nebun pe aici, în cartier. A dat de o nebună, s-a îndrăgostit de ea, prima dată i-a cerut 5 lei, 10 lei, după 1 milion de lei. Ăsta i-a cerut banii înapoi că și el e nebun. Și acum regretă fofolanca la pizdă. Bă, eu cunosc pe asta. E originală. Mie îmi plac curvii. Dar curvii mele, să nu fie curve virgine. Eu nu fut curve virgine. Dacă e curvă, să fie curvă. Ori stângolan, ori nu se mai numește stângolan. Dacă e curvă, cu toată marea plăcere, fut o curvă. Dar dacă e curvă virgină, pula mea poate să se abțină.